Mâine mergem să cumpărăm Tesla. O să aplic niște modificări în vlogul. Mai ia 6 ore, am pauză, dar nu m-am lăsat finalul. Ce ai vrut să cumpere niște modificări? Aoleu. Nu mai alerg, mă, gata, m-am lăsat. Oricum am febră și acum la gamba dreaptă mă omoară. Dau cu telefonul ăsta în telefon. Ne vedem în ziua 20. Păi mișto închiderea asta. Te salut, Andrei, și bine ai venit la vlogul meu. Asta e ziua 15 din 365 și vlogul numărul 3. Prima oară când alerg în Constanța. Păi și n-am obosit deloc. Uite, ce gușa, zici că îmi pană pe dreapta. Am crezut că dacă alerg fără vreun reper o să pot să alerg 3 km. Băi, nu mi-a ieșit. Nu azi. Asta nu înseamnă că am pierdut. Am pierdut meciul, dar n-am pierdut bătălia. E super mișto să alergi la tine în oraș cu aerosolii ăștia. Băi, nu mă simt obosit. Pot să mai duc încă 20 de minute. Dar ne limităm la 20 și stai că vine mașina. Mamă, zici că a trecut cu bor mașina pe lângă noi. Așa se aude mașina aia. Ce vreme 1 TDI. Ăsta e update-ul din ziua 15. Hai să vedem cum a fost în ziua 16. Hai mă că am făcut 3 km. Până am venit aici, se fac 3 km. Vă salut din ziua 16. În ciuda faptului că am luat 3 sau 4 pauze în timpul alergării. Dar e greu. Printre blocuri bate un vânt nenorocit. M-au omorât gambele. Azi m-au omorât gambele. Simțeam că nu mai pot să respir. Nu trebuie să vă lăsați, mă. Oricât de tare doare acum. E o plăcere pe viitor. O să uiți că te-a durut. Și o să merite alergarea. Salut pe toată lumea din ziua 17. Ia uite. Ia uite-l. Ia uite-l. Azi n-am alergat. O să vin în câteva minute cu update-ul de ce n-am alergat astăzi. Dar pe scurt, corpul are nevoie să se odihnească puțin. Still în Constanța. Azi n-am alergat, n-am făcut nimic, dar am alergat după ochelari. Stai că trece mașina, am mâncat așa. Ah, așa se vede altfel. Ne vedem în câteva minute cu ziua 18, mă calcă mașina. Am zis că azi n-am alergat, am alergat după ochelari. Zine ceva. Ia zi, revenim cu... Citatul de azi, când nu știi, nu te bagi. Aia prima a scos frumos. Asta și 2 ore, cred că... Dar tu ai înțeles când am zis că a rupt ochelarii? Da. Tu conduci. Mâine mergem să cumpărăm Tesla. Gata. S-a supărat al meu. Hai, ceau, închide Eva. Băi, șmechero. Băi, uite-te aici. Hai. Salută-i și tu, Șumi, din ziua 18. Salut, fraților. Din ziua 18. 18. Bine ați venit pe vlogul nostru. Asta se transformă în vlog de familie, nu mai e cu alergat. Nu mai alerg, mă, gata, m-am lăsat. Admirăm priveliștea. Vezi cărușii. Să tragem și niște cadre din Constanța. Ia vezi. Unde mergeți, mă? Eva? Ia uite! Ia uite! Eva? Mi-a zi bună? Puiul, mami? Unde-i puiul? Puiul? Închidem vlogul, că n-am făcut niciun sport azi. Stai, măi, băi, Diliu! Zi, tati. Nu vrea, nu vrea, nu vrea. Să ne fie rușine. Să ne fie rușine. Rușine! Să vă fie rușine!
Și asta a fost azi. Am ajuns târziu acasă. Ioc sport. Ioc. Mâine. Gata? După 2 zile pauză începe... Voiam și ea să iau pauză, dar nu m-a lăsat reală. De ce nu mă lași tu să-mi iau pauză? Pentru că o să regreți. Așa o să mulțumești după alergarea asta. Adevărat. E foarte frumos afară, deci o să fie bine. Merită. Merită. 20 de grade. Haide, spor la treabă. Ne vedem imediat. Vă salut, fraților. Băi, iar mai aveam puțin și făceam 3 km. Băi, nu s-a putut. Gamba nu m-a lăsat deloc. Pe tot parcursul alergării n-am putut, frate. O să apară niște modificări în antrenamentul pe care l-am, datorită unui fost coleg de facultate. În minutele ce urmează o să vă prezint modificările care urmează să le aplic. Nu puteam să ratez temperaturile astea. Sunt 20 de grade. Pe vlog ce trece am observat că avem altă dinamică în videoclipuri. Cum a fost? A fost bun. A meritat? Se meritase. S-a meritase. Am pic mai și afară că o să existe niște modificări în antrenament. Să-mi scriu niște notițe pe care nu o să le țin minte. Și să spun ce modificări urmează să survină în antrenament. Și cu asta ce așteaptă să... Stai. Hai să filmez cât mai repede asta până nu se trezește fita. Challenge-ul o să sufere niște modificări datorită faptului că mi-a scris un fost coleg de facultate. Mi-a recomandat anumite chestii pe care o să le pun acum pe ecran. Cine are răbdare să pună pauză să citească, bine, cine nu. Astea sunt modificările care urmează să fie aplicate de când vreau eu. Aoleu! Mi-a spus că nu e benefic să alerg 7 din 7 zile, e non-stop fără oprire. Corpul are nevoie să se repare după atâta sedentarism prin care a trecut, prin care a suferit săracul corp, ai viața lui. Mi-a recomandat să alerg cât mai încet, dar pentru o perioadă mai îndelungată de timp. Mi-a mai recomandat să fac încălzire înainte de alergare și stretching după. Încălzirea trebuie să o fac înainte pentru a avea mai puține șanse de accidentare și stretching-ul de după e pentru a ameliora din febra de a doua zi. Și ca ultima recomandare pe care mi-a oferit-o e să-mi cumpăr niște cauciucuri de vară. Nu pe mașină, nu pe mașină și la picioare. Și challenge-ul se modifică și cui nu-i place. Tot ce am enumerat până acum sunt mici modificări pentru binele corpului meu, să nu ajung naiba la spital cu operații de ligamente, rupturi și chestii la... Da? Da, atâta. Și asta a fost ziua 19 și ne vedem ziua 20. Ne vedem în ziua 20. Păi mișto închiderea asta. Cred că după cum s-a observat, s-au făcut niște modificări. Am pus ceasul la sus. Am achiziționat ring light-ul ăsta. Și cred că se vede puțin mai diferit. Sper să nu se reflecte ring light în ochelari. Dacă se reflectă, facem o schimbă de asta. Azi e ziua 20. Azi nu o să fac nici antrenament, nici nu o să ies la alergat. O să fiu o lepră, mă. Azi o să fiu o lepră. Bine, nu în totalitate. Dar am un task foarte important la muncă. Plus că mai am de editat. Ăsta a fost un mic update din ziua 20. Și ne vedem mâine cu o alergare. Te rog, Doamne, să fie o alergare mâine. Nu, mă. Mâine sigur o să alergăm. Și ne vedem la ziua 21. Pe final de vlog 3. Voiam să fac neapărat 3 km. Așa că am făcut un freedom. Măi, merge, dar nu pot mai rapid. Pot mai mult, dar nu pot mai rapid. Am evoluat și am avansat puțin. Nu mai obosesc așa mult. Cred că se simte și în respirație. Am alergat liber, am alergat destins, așa, puteam să respir, puteam să port și o conversație normală. Mulțumesc dacă te-ai uitat până aici și ne vedem cu vlogul 4, ziua 22. Ciao!
frumos. Lumina de la felinar. Mic check. Vedem cum dracu se vede în botul ăsta. Se vede că am fost la Constanța, avem alt outfit. Să-mi țin niște notițe pe care nu să le țin minte. Bun, mersi, gata. Eu mă uit cum se joacă Hogwarts cleveții. De ce are nevoie tu? Se vede sau nu? Că nu zici nimic. Ralu filmează. Ah, ce unghiuțe drăguțea. Ați prins-o? Ziua 20. Și ne vedem ziua 20. Măta.